Călin, prima oară am văzut că v-ați apucat de această groapă, de această mini-piscină care nu ne îmbie să ne băgăm în ea. Care e rolul ei? Prima oară vii și sapi, această groapă se numește batal. Batal. Batal de noroi de foraj. Ok. În ea preparăm noroiul de foraj, care are un rol crucial în execuția unui foraj de apă. Ok. Trebuie să aibă niște dimensiuni groapa asta, în funcție de ce adâncime ne conduce? În funcție de adâncimea la care săpăm un foraj, de diametru de săpare, groapa de batal trebuie să aibă de 2 ori volumul puțului. De 2 ori volumul puțului. Dacă nu încapi și nu poți să faci, trebuie să o curezi mai des, în așa fel încât să nu se umple cu detritus. Ok. Și după groapa asta ne ducem practic la forarea în sine. La forarea în sine. Mai este important noroiul de foraj. Noi îl facem, spre exemplu, cu polimeri biodegradabili și cu bentonită. În cazul ăsta n-am folosit bentonită. Și e bentonită. Bentonita este o argilă tocată mărunt care are proprietatea de a se amesteca cu apa și devine mai viscoasă. Formează o apă mai viscoasă. Un fel de mâl. Miere, eu știu. Miere. Deci miere. Deci de viscozitatea mierei. Mai subțire un pic. Mai subțire. Okay. Mierea mai caldă. Un ulei mai viscos. Ah, ok. Da? Un ulei ca uleiul de măsline. Da? Okay. Și viscozitatea are rolul de a nu permite particulelor de detritus să se decanteze imediat și atunci prin pompa de noroi, prin noroiul de foraj, detritusul din gaura de foraj este evacuat la suprafață și se decantează în această groapă. Ce e la detritus? Detritus, pământul rezultat în urma săpării cu sapă și cu prăjini. Eu am crezut inițial, să știi, că mă gândeam că această apă, nu am văzut că e și noroi, mă gândeam că la început era doar apă. Da. Mă gândeam că e doar pentru a unge și a răci capetele de foraj. Da, noroiul de foraj are mai multe proprietăți. Una dintre ele să aducă detritusul la suprafață, alta este să lubrefieze sapa, să nu se încingă, să se răcească, alta este să nu permită pereților găurii de sondă să se dărâme, ea are o contrapresiune pe strat și nu dărâmă. Lubrefiază și prăjinile, ca atunci să nu intre în contact cu pietrișul, cu nisipul, să se tocească. Da? Are mai multe Deci, practic, acest utilaj de aici este doar o pompă de noroi. Asta este doar pompa de noroi care plimbă acest noroi prin tot forajul, inclusiv prin foreză și recirculă pur și simplu ca să scoată detritus.